Veronica, bună ziua încă o dată! Eu mă numesc Ana, sunt de la compania Surprize la domiciliu. Dumneavoastră sunteți omageată. Și cu această ocazie buchețelul este pentru dumneavoastră. Țineți! Așa, vă dați-mă din part! Bravo! Vă dați seama din partea cui pot fi surpriza? Din partea fietelor? Corect, am și mesaj din partea lor, dacă îmi permiteți. Scumpa noastră mămică, astăzi te felicităm cu împlinirea acestei vârste frumoase. Îți mulțumim din suflet pentru tot, pentru nopțile nedormite, vegheate deasupra noastră, pentru brațele calde, care ne așteaptă întotdeauna la poartă, pentru inima mare ca pâinea, unde este loc și dragoste pentru fiecare din noi. Te iubim, mămicu, și ne cerem iertare că prea rar venim acasă, că prea rar îți spunem cuvinte frumoase, dar să știi că te purtăm în suflet întotdeauna. Îți dorim o viață liniștită și fericită în continuare. Să te păzească Dumnezeu de rele, ca să te avem încă mult timp lângă noi. La mulți ani, draga noastră, cu drag copiii și nepoții. Bravo! Și să fie bunică! Dacă aveți și un mesaj pentru fetele dumneavoastră, doriți ceva să le spuneți? Emoțiile sunt mari! Îi mulțumesc din suflet! Și mulțumesc la toată lumea care e din mine azi, prezența lor. Și special pe o zi de... Îi mulțumesc Domnului că mi-a dat fiere până în prezent. Sunt fiere, mă bucur de fete, de nepoțele. Am două, de grabă avea și a treia. Vă mulțumesc și vouă echipă dumneavoastră, Ministerul Dumnezeu, fiți sănători, mulțumim, felicitare! Ani trec și așa mereu vor trece, dar nimic nu este lucrat. Fiecare clipă o petrecem, rupând filele ușor din calendar. Când ajungi încet la o etate, viața îți amintești cum a trecut. Are tot o mare însemnătate, chiar de nu-i așa cum tu ai fi vrut. Cea mai mare realizare a vieții sunt copiii buni și toți. Ce-o mulțesc nepoții, că sunt harici, brași și țilitori. Și prietenii ce-au rămas o mână, dar mereu la bine și la rău, o urare astăzi vin să-ți spună, să te aibă în bază Dumnezeu. Să fii fericită întreaga viață, cu cei spuni alături la un loc, orice zi trăită cu dulceață, sănătate multă și noroc. Să simți și acum încă ce-i viața, îți urez un gând vesel și curat, să trăiești, mămică, cât mai multe senine zile și să fii mereu cu sufletul tău împăcat, că noi fetele mereu vom fi alături. Bravo! Îți dorim mult sănătate, fericire, stimate de toți, soț, vișinul și Dumnezeu să-ți dea în capătul tău. Mulți ani! Mulți ani înainte!